Vorbește frumos pe cameră. Vorbește frumos pe cameră. Fă cu mâna la cameră. Ce-n calor, că ai de dimineața. Așa, reformulează. Păi și eu o bicicletă de dimineață, la 30 de kilometri, nu ca să urc din drum. Bă, nu că alergai în sensul ăla, alergai... Eu am înțeles. Alergai cu alea. Păi, mergem sau nu mai stăm? Nu stăm, nu stăm. Nu băga acolo, bagă la el, că n-am. Ce așa de-abia mi le luai pe ale mele. E nașpa fără cutie, așa de mișto e cu cutie. De ce nu-ți faci cutia? Ia uite-mă, își dă ăsta rucsacul în loc să-și ia cutia. Hai să mergem. Aveți grijă că poate să fie radare. Până acolo, la râmpa, poate să fie radare. Păi da, e plin de mașini pe acolo. Păi și de radă, probabil. Mai trebuie niște șervețele. N-am acum, las. Aia nu știu, mă, O să supraviețuim. O să supraviețuim, mă, fără. Lanțul, ons, cauciucuri noi. Păi nu e a mea. Contează. Așa arată și a mea. N-alergăm, nu? N-alergăm. Ce hănă? Vezi că-s radar.